Salut și bine v-am regăsit la un nou clip de Minecraft single player. Vreau să vă prezentez ce am făcut eu pe Minecraft single player. Până mi se încarcă, de când a băgat Build 4 merge multiplayer, dar e o mică problemă. Fratele meu a pus un anvil în casă. A văzut că le iei cu ăsta de lemn. Oh. Era este tingit. Pentru că fac și Rafael. Ce faci tingit? Vreau să fac albă pe tingit. Tingit. Ce faci? Ai mâncat? Da, dacă ai mâncat, pa. Am pus-o aici sus. Are o camera ei? Da, știu. Se cheamă tingit. Vreau să vă arăt asta și, în general, aici 3 găini. Nu știu de ce erau 3. Hai să vedem dacă mi s-a făcut fânul meu sau cât s-a făcut. Mai am lucrat la Film of Camera, vedeți că mai am pus minte. Nu mai să nu cad pe fân. Parcuririi. Hop. Continuăm. Da, treceam din oră din nou. Ce căutam eu? Vreau să vă arăt asta. Avem încet niște armură de piele de la niște vaci. Asta vreau să vă arăt. Că îmi place că puteți să vă colerați armura. Ice-uri, chestii, thrifty, military. Să zicem, bă, apare, dau galben. Nu te poți face mai mult de atât. Shit. Ce-am de tot până așa? Uitați, m-am încălzat așa. Dar dacă vreau pantaloni negri, na. Mi-au făcut negri. Să zicem, îmi place mult culoarea albastră. Dar totuși vreau să fiu camuflat. Și așa poți face armur la infinit. Și acum nici măcar nu mai zici. Doamne, iartă-mă că... Vreau să mă uit așa, la mine. Oh my god. Să-mi lasă un comentariu ce Doamne și-a făcut ăsta în cap. După cum vedeți, vă puteți face așa. Hop. Până la urmă, hop. Bip. Dar am vorbit cu niște oameni, cu niște prieteni, că mă joc așa cât timp mă pot descurca. Dar eu vreau să mă duc până înainte în casă. Chiar mă descurc bine, dar aici nu cred. Uite așa. Cască, asta și asta. Știu, nu le-am aranjat, dar... Oh my god, ce plicul e 100%. Pantaloni. Vreau niște botoți negri. Botoți negri. Și vreau să fac challenge-uri. Dați-mi voi ce challenge-uri să fac.
Cum ar fi, eu pot să fac, dacă vreau, lucruri care mă 100%. Să vă arăt. Oh, shit, ce am eu cu dificultatea și nu l-a așa? Cum ar fi, pot să fac echipa galbenă. Așa, în PvP. Asta. O, zici cam pijamale. Asta. Stați, așa. Și așa. Așa. Nu vreau. Așa. Oh my god, sunt curios cum arătăm. Ce-am eu cu dificultatea, Doamne, iartă-mă. Asta vreau să vă arăt. Vă puteți face și echipe, tăbii și să vă bateți. Dă câte o armură de piele degeaba puteți. Vă arăt. Dau chestplate-ul jos. Deja am așa. Dar dacă îmi pun doar chestplate-ul și dau tot restul jos, îmi dă decât una jumate. Ca un chestplate de mai mult ceva cu dificultate decât opresc. Și mergem la TNG să vedem dacă îi place haina. Așa. Băgăm așa. Te poți face cum vrei tu. Așa să le umplu eu camera, n-ai timp. Vreau să vă arăt asta. Tinjet. Bă, Tinjet. Îți place de mine? Foame. Nici mie nu place de mine, dar lui Tinjet îi place? Tinjet, zi, îți place? Tinjet, nu fugi de mine, zi dacă îți place. Tinjet, uite că îți place, uite. Văd cum te uiți la mine. Știu că îți place. Stai, n-avem eu fân. Vreau să vă arăt o chestie tare. Ce puteți să faceți cu oaia voastră. Dacă aveți una, pur și simplu nu ne băgați niciun nume, dar puteți să faceți ceva cu oaia voastră. Am pus fânul parcă aici, da. Băgăm restul de armură aici, luăm fânul. Vedeți, vreau să vă arăt. Tinget, astea la hainele. Și ea îi plac hainele mele. Uitați-vă și voi, da? Uitați cum se uită. Zici că fotomodel. Și pentru că ai fost oaie cu minte și mă place, păpică, iubește-mă. Și ne culcăm și încheiem și noi clipul. De data asta, fără frate meu, fundala. Super tare. Pa, pa, oameni buni și nebuni și tăriți și trăsniți. Pa, pa.